Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În sfârșit am reușit să-mi transplantez roșiile în grădină și mai am și alte răsaduri care așteaptă să fie transplantate. Mai am ardei, vinete, castraveți, dovlecei și alte culturi iubitoare de căldură. Acum temperatura solului este plus 14 grade. Acest lucru ne indică faptul că roșiile pot fi transplantate în grădină, iar ardeii, vinetele, castraveții, dovlecei și alte culturi încă nu se pot transplanta pentru că este prea devreme, solul este rece. În această perioadă am primit întrebări din partea dumneavoastră legate de anumite probleme care deja apar la răsaduri proaspăt transplantate și astăzi vom vorbi despre câteva probleme. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, începem cu prima problemă. Frunzele de jos la roșii încep să se îngălbenească. Ce se întâmplă și ce trebuie să facem în cazul acesta? Dacă frunzele de jos la roșii încep să se îngălbenească, acest lucru indică faptul că roșiile au carență de azot. Din ce cauză se întâmplă acest lucru acum, primăvară, după transplantarea răsadurilor? Cauza este simplă. Solul este rece și planta nu poate consuma azot, pentru că rădăcinile nu funcționează așa cum trebuie. Ce trebuie să facem în cazul acesta? În cazul acesta nu trebuie să facem nimic, pentru că dacă udăm plantele noastre la rădăcină cu îngrășăminte pe bază de azot, planta oricum nu îl va consuma, pentru că rădăcinile nu funcționează din cauza faptului că solul este rece sau și aerul este de asemenea rece. De aceea trebuie să așteptăm. Atunci când solul se va încălzi, putem să folosim macerate pe bază de urzici, pe bază de alte plante, pe bază de găinați sau pe bază de bălegar. Iată, așa trebuie să facem, dar după ce solul se va încălzi și de asemenea temperaturile vor fi mai ridicate. A doua problemă pe care o am și eu. Imediat după transplantare a apărut o problemă. Ieri am avut ploi toată ziua. Ploile au fost în reprize. Și imediat după ploaie ieșea soarele, iarăși după ploaie ieșea soarele. Și de asemenea am avut și grindină. Și iată așa, acum arată frunzele roșiilor mele. Iată, puteți observa că frunzele sunt și rupte din cauza grindinei. Acest lucru este inevitabil atunci când avem grindină și a fost destul de multă și de asemenea de lungă durată. Dar, iată, observați aceste pete de culoare maro. Aceasta nu este boală, aceasta este arsura solară din cauza faptului că roșiile au fost ude, adică a plouat și apoi a ieșit soarele imediat după ce s-a terminat ploaia și de asemenea a și plouat cu soare. Și iată, acesta este rezultatul. Ce trebuie să facem în cazul acesta? Aceste frunze nu își vor mai reveni, este clar. Acum trebuie să așteptăm, eu voi aștepta să treacă aceste ploi, pentru că la noi și astăzi a plouat și de asemenea mâine va ploua. Voi administra un preparat care este antistres și acest preparat va ajuta plantele să treacă de această perioadă și să fie mai puternice și sigur că să se vindece cât mai repede. O altă problemă, pe frunzele răsadurilor proaspăt transplantate apar niște pete de culoare alb-gălbuie și aceste pete sunt, acolo unde sunt aceste pete, frunzele sunt subțiate. Ce înseamnă apariția acestor pete? Aceste pete sunt arsuri solare, dar nu acele arsuri solare despre care am vorbit mai devreme, ci acele arsuri solare care sunt provocate doar de soare, fără ploi, da? Atunci când răsadurile nu au fost călite, când le-am transplantat după ce le-am scos din casă, adică răsadurile au fost produse în condiții de casă, le-am ținut pe pervaz, acolo soarele nu a fost atât de puternic și acum le-am scos afară, le-am plantat și sigur că afară este altfel, lumina este altfel, soarele este mult mai puternic. Acesta este rezultatul faptului că am sărit peste acea etapă care presupune călirea răsadurilor. Răsadurile se călesc pentru ca acestea să se obișnuiască cu condițiile de afară, ca răsadurile să se obișnuiască cu soarele, cu vântul și cu temperaturile de afară
și tocmai de aceea această procedură este absolut necesară atunci când producem răsaduri în casă. Dacă am sărit peste această procedură, rezultatul este acesta. Plantele au arsuri solare. Frunzele care au fost deja afectate nu își vor mai reveni, este clar, dar sigur că din nou trebuie să intervenim cu o soluție antistres pentru plantele noastre ca să le ajutăm să treacă de acest stres. Dacă soarele este puternic, foarte puternic în fiecare zi, atunci v-aș recomanda să instalați o plasă de umbrire. O altă problemă, frunzele la roșii au nervuri de culoare mov și apoi toată frunza se colorează în mov. Și cu timpul aceste frunze se îngălbenesc, iar nervurile rămân în continuare de această nuanță. Ce se întâmplă cu roșiile în cazul acesta? În cazul acesta, această culoare violacee indică faptul că roșiile au carență de fosfor. Dar atunci când această problemă apare imediat după transplantare, acest fapt nu înseamnă că în sol nu există fosfor disponibil pentru plantele noastre, ci doar faptul că solul este rece, plantele nu sunt în stare să consume fosfor. Acesta este primul rezultat al carenței de fosfor la plante și nu al lipsei de fosfor din sol. De aceea și în cazul acesta ar trebui să așteptăm. Ca să nu se întâmple toate aceste lucruri, că planta are lipsă de azot sau lipsă de fosfor, că nu poate să consume aceste elemente din sol pentru că acesta este rece, trebuie în primul rând să așteptăm acel moment în care putem transplanta răsadurile noastre. Așa cum v-am mai spus de obicei, cumpărați un termometru. Iată, eu am acest termometru pe care l-am cumpărat acum mulți ani de la un magazin online de specialitate, nici nu mai știu de unde l-am cumpărat. Acest termometru a fost ieftin, nu a costat mult, dar în schimb, înainte să plantez răsadurile în grădină, eu măsor temperatura solului și verific, pentru că degeaba în timpul zilei temperaturile pot fi crescute dacă solul este rece. Iată, eu mi-am transplantat roșiile, dar nu mă grăbesc încă cu ardei și cu vinetele, pentru că temperatura de 14 grade este prea joasă pentru aceste culturi. Roșiile suportă această temperatură. Vinetele, ardei, dovlecei, castraveții nu suportă, este prea frig. De aceea, eu aștept ca solul să se mai încălzească. Nici mie nu-mi convine să aștept cu răsadurile pentru că deja este aproape sfârșitul lunii mai. Nu mi s-a întâmplat niciodată să aștept atât. Dar dacă eu transplantam roșiile, ardeii, vinetele și alte culturi până acum, dacă eu mă grăbeam și mă ghidam strict după calendar, că suntem în luna mai, acum și eu poate aveam aceste probleme, că roșiile nu pot consuma azot, nu pot consuma fosfor, ardeii de asemenea suferă foarte mult din cauza frigului. Să știți că am pățit într-un an, atunci când am transplantat ardeii la timp, solul a fost cald și afară a fost cald. După ce am transplantat răsadurile în grădină, s-a făcut foarte frig afară și până în luna iunie temperaturile au fost destul de scăzute și s-a răcit și solul. Noaptea am avut plus 5 grade, ziua am avut plus 10, plus 15 grade. Este foarte puțin pentru toate culturile. Și așa am pierdut câteva răsaduri de ardei. La ardei, din cauza solului rece, frunzele încep să se îngălbenească de jos în sus și dacă această temperatură persistă, frunzele îngălbenite încep să cadă. Și rămâne doar vârful, dar dacă temperatura persistă în continuare, atunci inclusiv vârful răsadului de ardei se va îngălbeni și planta va pieri. Asta înseamnă atunci când temperaturile sunt prea scăzute pentru culturile noastre. Concluziile de azi. 1. Nu ne grăbim cu transplantarea răsadurilor în grădină. Dacă răsadurile sunt deja mari, le transplantăm în vase mai mari și le asigurăm toate condițiile necesare pentru o creștere sănătoasă. 2. Dacă s-a întâmplat că după ce ați transplantat răsadurile în grădină, s-a făcut frig și atunci au scăzut foarte mult temperaturile și trebuie să facem ceva, atunci acoperim culturile noastre cu o folie de agril și ne protejăm plantele de frig.
Acest lucru este foarte important pentru că altfel riscăm să ne pierdem răsadurile. Răsadurile slăbite din cauza stresului nu vor da randament maxim. De aceea trebuie să avem grijă de plantele noastre. Dar, dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră. V-am arătat și problema pe care o am eu. Sigur că nu am putut să prevăd că așa se va întâmpla, dar iată, s-a întâmplat și acum va trebui să am grijă de roșiile mele, ca ele să-și revină după acest stres provocat de grindină și de acel soare arzător care a ieșit imediat după ploaie. Vă doresc vreme bună, spor la treabă tuturor grădinarilor care de asemenea urmează să-și planteze răsadurile în grădină. Ca de obicei vă aștept în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!